se așează orice om. E curat. E curat. Deci nu-i murdar. Dar nu-i scaun de primar. Scaunul din primărie e murdar de arii. Chiar de vrei să fii curat, tot te mânjești cu rahat. Cam asta e politica. Să suporți și critica. Deci, cu scuze de rigoare, noi în prag de sărbătoare smotocim pe fiecare, indiferent de culoare. Și așa cum ne stă bine, scărmânăm cum se cuvine cel din-tâi gospodar, și anume domn primar. Cel ce a zămizlit vițelul, ori ne-a mai tratat curcelul, cel care a avut succes, neavând niciun proces, fiind băgat înaintare de unul care vroia mai mare. Cel ce a fost vreo 6 luni prin primarii cei mai buni, cheltuind cu prisosință pe lucruri de trebuință ce era în visterie aici în primărie. N-a chipzuit un pic că el este un lup mai mic și în față-s mulți șacali care nu-și doresc rivali. Când să intre în start pe pistă, nu era pe nicio listă. Dar totuși n-a dispărut. Nu se lasă așa abătut. El tot stă pe lângă obștime, pătrunde, chiar și în mulțime, tatonând așa tactil electorul mai util. De cale, de Bârsănești, de stadion la Brătești, locul 1 în Liga 5-a, tineretul bate mingea, pe gazon proaspăt cosit, cu țel bine stabilit. Iar acum de Crăciun a ieșit cu urși în drum și i-a dus la festival, unde e mare carnaval, la Bacău, pe la Moinești. Gazdă bună să trăiești! Moment. Tot așa cu plugul mare, l-a scos la plimbare, dar l-a învârtit mai mult, însă nu pe flanc secund, cu boii mereu în față, să le fie de povață înalților demnitari, așa zis parlamentari. Deci să țină jugul drept, să nu tragă pe alții în piept. Mânați, băi! Ia mai dați un pic ulciorul, să îmi iud un pic gâtșorul, că mă ustură obrazul, revărsându-mi tot nacazul. Plug cu boi împodobit, cred că ne-am împodmolit. Iarăși ne-am cam mocerlit. Nu că am avea un primar părlit, dar este cam mototol. Nu semnează un protocol și citește ca încrispat atunci când e filmat. Înțeleg, îi respectuos, dar îl vrem și de folos. Deci, să fie mai cocoși, chiar de la Partidul Roșu. Să nu stea mereu supus și apoi fuguța la duș. Totuși mergem foarte lent. Mai bagă ceva curent și cu un amperaj mai mare. Avem sate înfloritoare. Grijă mare ce semnez, de vrei să nu emigrezi. Timpul trece, leafa merge, noi din urmă tot vom șterge.
și v-am dat mâna cu drag, eu cădea cumva în vileagă. Să dea Domnul de toate, la mulți ani cu sănătate, mandatul fără berdere, Bârsăneștiu de 8 stele. Ia mai mânați, mai flăcăi! Aho, aho, viceprimari și consilieri locali, secretari și jurist, contabil și pecerist. Trebuie să dau și un reper. Cam la cine mă refer? Cu harta de la cadastru este cel mai bătrân astru ce strălucește în tinerie ca un fir de păpădie, slab, galben și picășit și cam tare ofilit. Funcționar onorabil, corect, activ, prezentabil, competenți, loial, vitabil, viabil, nu știam eu. Vă urăm la toți să fiți. Sperăm să vă străduiți, să nu vă înădușiți, industrializați. Ce scrie pe aici, nu mai știu. Și mai bateți în tigăi, aruncați pe tare de tare, acolo spre sala mare. Consilieri vă dorim, până anul când venim, să rămâneți la partide, nu fiți persoane perfide. Deci, înfăptuiți cu toții. Lasă, zice-mă. Asta. Doar politica dreptății. Fiind consilieri locali și bărsăreșteni loiali, vă urăm cu gânduri bune, în mandat înțelepciune, bucurii nelimitate, la mulți ani și sănătate. Deci, dragi consilieri locali, vă propun ceva aspecte ce le-aș vrea chiar ca proiecte. Am vrea canalizare cu stații de epurare, nu hasnale curgătoare, pârâuri cu cabioane și nu pline cu bidoane. Oricine știe ce leșuri ce plutesc ca niște preșuri și emană un miros de aproape caz pe jos. Am mai vrea o rezolvare, care e o problemă mare. Mă refer aici la apă. E chiar și menajeră să udăm cu ea prin seră sau fiartă pentru consum. E problemă, mi-o asum. Am vrea drumuri asfaltate, în total, nu pe jumate, și de bună calitate. Nu asfalt ca și un pilaf, ce într-o lună, gata, e praf. Deci faceți echipă bună și proiecte în comună, dar bine realizate și cu punct pe calitate. Constructorii controlați sau de ce nu educați să își facă lucruri bine, nu ce fac când stau pe vine. Deci nu lucru de rahat, ci cu termen garantat și corect executat, mai din scurt socotiți la toți banii cheltuiți, nu în procente împărțiți pe la domni mai scusiți. Așadar, banii publici etalați, corect, rupți. Ia mai mânați, mai flăcăi, prin cătune și prin văi. Și mai mânați, mai flăcăi, și sunați din zurgălăi, din buhaie și tigăi, să fugă relele toate de la casele noastre, bolile cât mai departe, moartea să se ducă în moarte, necazurile să fugă, nici gândul să nu le ajungă, în pustiuri și în junglă, să nu mai fie păcate, nici ură și nici lăcate, să dispară hoția, să fie doar omenia, să dispară sărăcia, care așa cum se știe, la noi, la români, e multă. Să trăiască cine ascultă.
dar și mai mult să trăiască tradiția românească. Ia mânați plucari voi, boi, începând din Gura Văii, traversând prin Bârsănești, gazdă bună să trăiești, și urcând pe la Glodosul, servind doar vinul roșu, câte un pic și cu măsură, să nu uiți de urătură. Brazda adâncă să croiești, chiar și sus pe la Brătești. Podul nou să-l traversați, mergeți calm, nu bulversați. Țineți plugul de grindei, dacă-i gheață sau polei. Drumul proaspăt e asfaltat, însă nu e și terminat. Și când mergeți înapoi, făcând brazdă mușuroi, te fac păpușoi și grâu la vară, fără vremuri de ocară. Noroc cu agricultor care ne mai are ogorul. Ierte-i Dumnezeu fondatorul. Mihăiță mai produce și ne face viața dulce. Mai sunt ceva buticuri care vând niște nimicuri, dar rulajul nu e mare, fiindcă românul n-are unde mai lucra, n-are aproape ce mânca, n-are cine să-l conducă, n-are și nu va avea în veșe pururea, fiindcă trăiul foarte scump nu-și mai cultivă porumb, fiindcă-i scumpă arătura, nu-și produce bucătura. Logic, gândește bine, dar n-are cum sta pe vine. Dar n-are cum sta pe vine. Asta asta din PNL nu. Și târăște un cazan precum fata lui Stratan, care îl așteaptă pe ghiță sara pe la portiță. Mânați mai, de urat am mai urat, dar nu suntem din școlea. Noi suntem din România, unde e mare gălăgia, stat cu oameni din spravă, unul fură, trei au șpagă, zurgălăi și copoței, potoliți-vă flăcăi. La mulți ani bursăneșteni, mândri halnici moldoveni, și la anul care vine să trăiți un pic mai bine. Ori ne dați, ori nu ne dați, vă rugăm să ne iertați. Că n-am urat pe măsură după rang în bătătură și am urcat aici în tir, căruță cu făcăltir. La anul și la mulți ani. Vă mulțumim!